Cel mai frumos și mai promițător tânăr manechin din lume este un român. La doar 17 ani, Bogdan din Botoșan a fost favoritul juriului, care l-a ales dintre sute de modele din întreaga lume la un concurs desfășurat în Spania. Bogdan a intrat în lumea modei abia acum câteva luni, acum are toate șansele la o carieră internațională de succes. Foarte, foarte fericit, dar în același timp și emoționat, îmi tremurau picioarele. A fost punct ochit, punct lovit pentru tânărul de 17 ani. La primul concurs din cariera lui de model, blondul cu ochii albaștri din Botoșan s-a întors acasă cu marele premiu. I-a convins pe membrii juriului că este cel mai frumos tânăr model al momentului. Pentru acest titlu a concurat cu alți 10 băieți aleși după luni de preselecții. Nu mă gândeam că am să câștig după ce am văzut, toți concurenții. Erau mai înalți, poate mai erau mai făcuți. Bogdan a avut însă aturile potrivite ca să convingă juriul. În primul rând, naturalețea. Și aș putea spune o doză foarte mare de prospețime. E un băiat înalt, are 1,85 m, slăbut, dar în același timp bine proporționat, cu o fotogenie extraordinară. Au fost prezentări dificile la concursul de la Barcelona pentru că podiumul pe care au defilat modelele a fost unul acvatic. Practic, s-a mers pe apă, iar asta i-a pus la încercare pe tinerii concurenți. Bogdan și tânăra chinezoaică Fan au ieșit însă în evidență. Vor veni contracte internaționale și va începe să meargă la castinguri pentru în marile capitale ale modei. Eu zic că este un mare pas. Vreau să continui pe această carieră. Asta... Până de curând, Bogdan visa la o carieră muzicală. A și reprezentat România la ediția din 2007 a Eurovizionului pentru copii. Acum botoșăneanul își dorește o carieră de model internațional. Iar dacă nu va fi să fie, promite să devină un afacerist de succes.